Mânia. Patima mâniei pornește din puterea irascibilă a sufletului și cuprinde toate manifestările patologice ale agresivității. Puterea irascibilă, așa cum am văzut, i-a fost dată omului la crearea sa și face parte din însăși firea lui. Potrivit proniei dumnezeiești, ea era menită să-l ajute pe om să lupte împotriva ispitelor și a ispititorului și ca să se ferească de păcat și de răutate. Așa se defineau la origine finalitatea ei firească și folosirea ei normală. Dar așa cum am arătat, prin păcat, omul i-a schimbat rostul firesc și în loc de a utiliza această putere a sufletului pentru a se împotrivi celui rău, el a îndreptat-o contra aproapelui său, folosindu-se de ea contrar naturii. Aceasta face din mânie, sub toate formele ei, o patimă și o boală a sufletului. Mânia se vedește a fi patimă ori de câte ori ea se îndreaptă spre semenul nostru. O asemenea mânie nimic nu poate îndreptăți. Omului se cuvine să aibă mânie numai împotriva celui rău, iar nu pe cei înșelați de acesta. Căci așa cum spune Apostolul, lupta noastră nu este împotriva trupului și a sângelui, ci împotriva începătoriilor, împotriva stăpâniilor, împotriva stăpânitorilor întunericului acestui veac, împotriva duhurilor răutății care sunt în văzduhuri. Efeseni 6:12. Păcatul trebuie urât, iar nu cel ce păcătuiește. Urăște boala, iar nu pe cel ce bolește, învață Maica Sinclitichia. Mânia despre care vorbește tradiția ascetică nu constă numai în manifestările violente, exterioare, care sunt numite așa în mod obișnuit și care sunt în general trecătoare și îi afectează în mod special pe cei care au un temperament coleric. Sfinții părinți privesc ca patimă și pun sub acest nume toate formele de agresivitate ale omului, exteriorizate sau nu, fățișe sau ascunse, grosolane sau subtile, și care în general sunt îndreptate împotriva aproapelui. Astfel, pe lângă ceea ce se numește în chip obișnuit mânie și care constituie manifestarea ei exterioară, vizibilă și violentă, forma acută a patimii în care mânia izbucnește și se dezlănțuie, Sfinții Părinți disting resentimentul, care este o mânie mocnită, interiorizată și ascunsă, care are ca temei amintirea unei jigniri, a unei umiliri, a nedreptăților suferite, ranchiuna, ura și toate formele de ostilitate, de animozitate, de dușmănie sau, pe scurt, de răutate. Proasta dispoziție, acreala, formele mai mult sau mai puțin dezvoltate de iritare și manifestările de nerăbdare sunt și ele expresii ale acestei patime. Tot de această patimă sunt legate indignarea și batjocura, ironia și glumele cu referire la oameni. Putem adăuga aici și sentimentele, chiar nedezvoltate, de rea voință, de la cele mai grosolane, care se traduc prin răutate și voința vădită de a face rău, până la cele mai subtile, care pot consta pe de o parte în bucuria de necazurile sau de nenorocirea care lovește pe semen, iar pe de altă parte în lipsa întristării pentru relele care îi se întâmplă sau chiar a nu te bucura de fericirea lui. În contrast cu aceste sentimente, adesea mărunte, ascunse și greu de observat, chiar de cel afectat de ele, formele extreme de violență, carivalitățile de tot felul, bătăile, loviturile, rănirile și chiar omuciderile sau războaiele, derivă tot din patima mâniei, în sensul larg dat acestui cuvânt de tradiție ascetică. Mulțimea stărilor și reacțiilor sufletești legate de mânie ne ajută să înțelegem faptul că ea îl afectează pe om aproape în permanență, ca și celelalte patimi de altfel. Sfinții părinți observă că în orice formă de mânie, omul încearcă un soi de plăcere care îl face să stăruie în ea. Astfel, Sfântul Ioan Gură de Aur zice, chiar de ar avea de suferit de pe urma purtării sale, îndură totul cu ușurință, numai și numai ca să-și împlinească această plăcere a sufletului. Că plăcerea este aprinderea mâniei,
o petrecere care muncește sufletul mai cumplit decât plăcerea trupească, răvășind toată sănătatea sufletului. Sfântul Ioan Scărarul spune și el: atunci când vorbește despre ținerea dimintea răului și despre mânia care o însoțește, că este ca un piron înfipt în suflet, simțire neplăcută, iubită ca o dulceață a amărăciunii. Avem aici însă o legătură de ordin secundar cu plăcerea, care ne arată cum aceasta întreține mânia și mai ales cu dorința de răzbunare, dar nu cum o produce. Originea diverselor manifestări ale acestei patimi poate fi aflată în legătura inițială și mai profundă dintre ea și plăcere. Evagre, reluând cuvintele unui monah îmbunătățit, arată că partea pătimașă se luptă tot timpul ca să dobândească plăceri. Sfântul Maxim Mărturisitorul și Ava Dorotei văd și ei în iubirea de plăceri principala cauza mâniei. Mânia se naște în om atunci când vede că nu poate ajunge la plăcerea răvnită, dar și atunci când el se simte sau se teme chiar că este lipsit de plăcerea de care se bucura și când iubirea trupească de sine este lovită de durere. Mânia sa se pornește atunci împotriva celui care l-a lipsit de plăcere sau îi se pare că l-a lipsit de ea sau care constituie amenințare la adresa ei și îi se pare că i-o primejduiește. De aceea, Evagre definește mânia ca o pornire împotriva celui care a greșit, ori se crede că ar fi greșit cu ceva. Plăcerea simțuală este legată de dorința simțuală. Dorirea celor materiale și alipirea de ele sunt de asemenea cauze fundamentale ale mâniei. Aceasta ne face să înțelegem o altă afirmație a monahului pomenit de Evagrie: îmi retez plăcerile ca să înlătur toate pricinile părții pătimașe, ca și ceea ce spune el în altă parte: înarmându-te împotriva mâniei, nu vei suferi niciodată pofta. Sfântul Isaac Sirul scrie în același sens: dacă suntem atrași uneori de cele supuse simțurilor, prin care iau uneori și iuțimea prelejul spre o pornire contrară firii, prin aceasta prefacem blândețea firii în sălbăticie. Sesizăm aici ecoul cuvintelor Sfântului Iacov: de unde vin războaiele și de unde certurile dintre voi? Nu oare de aici, din poftele voastre, care se luptă mădularele voastre? Din pricina iubirii bunurilor materiale și a plăcerilor pe care le produc ele, și pentru că le preferă pe acestea bunurilor și desfătărilor duhovnicești, ajunge omul să cadă în patima mâniei, așa cum arată limpede Sfântul Maxim Mărturisitorul: am ales mai mult cele materiale în loc de porunca iubirii și, îngrijindu-ne de ele, ne războim cu oamenii. Se cuvine de să punem iubirea de orice om mai presus de cele văzute și decât însuși trupul. Tot el mai spune și că noi nu putem să iubim pe cei ce ne urăsc, fiindcă suntem iubitori de materie și de plăcere și le punem pe acestea mai presus de poruncă. Ba de multe ori, ocolim din pricina acestora și pe cei ce ne iubesc. Iubirea celor materiale și goana după plăcerea legată de ele se manifestă în mod diferit, așa cum am văzut, în diferitele patimi. Potrivit tradiției ascetice, există trei mari categorii de patimi sau trei forme principale de iubire a lumii, care sunt pentru om pricini de mânie: atunci când îi este răpită plăcerea care îi vine de la ele, când se simte amenințat să o piardă sau când este împiedicat să o dobândească: lăcomia pânteciului, patima gastrimargiei, iubirea banilor și a bogăției sau, în general, a bunurilor materiale, patima arghirofiliei și pleonexiei, și iubirea de sine, chenodoxia și mândria. Însă acestea sunt numai principalele pricini ale mâniei, cele mai frecvente și mai răspândite, căci ea poate avea numeroase cauze pe care nu oricine le poate sesiza cu ușurință, așa cum arată Sfântul Ioan Scărarul, care, vorbind despre ele, se exprimă ca un adevărat medic duhovnicesc: precum fierbințeala trupurilor este una, dar multe sunt pricinile înfierbântării și nu una, la fel și fierberea și mișcarea mâniei, dar poate și a celorlalte patimi,
au multe și felurite pricini și prilejuri. De aceea, este cu neputința hotărât despre ele într-un singur chip. Îmi dau mai degrabă cu părerea despre sârguința plină de grijă cu care trebuie să caute fiecare din cei ce bolesc de ele felul tămăduirii lor. Cea din tâi tămăduire ar consta în a cunoaște cineva pricina patimii lui. Căci odată pricina aflată, noi, cei bolnavi, vom afla și leacul tămăduitor prin purtare de grijă a lui Dumnezeu și prin iscusința doftorilor duhovnicești. În afară de patimile pomenite mai sus, trebuie să mai numărăm printre principalele cauze ale mâniei și patima desfrânării, ca și prea multă odihna trupului. Aceasta, din urmă, poate fi pusă în legătură cu etiologia mâniei, dacă o privim ca pe o lipsă de cumpătare. Dând prea multă hrană trupului și odihnindu-l peste măsură, îi furnizăm un capital de energie, care poate fi ușor folosit la întărirea puterii agresive a sufletului, în același timp producându-se o slăbire a trezviei duhovnicești și a voinței, care o pot controla și stăpâni. Dintre toate aceste surse ale mâniei, în mod sigur, slavă, deșartă și mândria sunt cele fundamentale. Vorbind despre ură, Sfântul Marcu Ascetul spune: această boală îi lovește pe cei care urmăresc întâietatea în ceea ce privește onorurile, iar când vorbește în general despre mânie, arată că patima aceasta se sprijină mai ales pe mândrie, prin ea se întărește și se face nebiruită. Atunci când omul este rănit în amorul propriu, când se simte jignit, umilit, desconsiderat, mai ales în raport cu părerea bună pe care o are despre sine și pe care se așteaptă ca și ceilalți să o împărtășească, el este cuprins de feluritele forme de mânie. Ceea ce pare a fi cauza externă și motivul ei întemeiat, nu este în realitate decât un revelator și un catalizator a acestei patimi, care își are originea în sufletul supus ei, în mândria ascunsă acolo. Nu cuvintele unuia sau altuia provoacă în noi supărarea, ci mândria noastră de a ne socoti mai bun decât cel care ne-a insultat. Prețuirea exagerată pe care fiecare o avem despre noi, arată Sfântul Vasile cel Mare. O dovadă a contrariu este faptul că cel smerit rămâne pașnic și blând, chiar atunci când este lovit cu mânie. Prin mânie, prin ținerea de mintea răului și prin dorința de răzbunare, omul caută să-și refacă înaintea celui care l-a jignit, ca și în proprii ochi, imaginea pe care și-a făcut-o despre sine, la care ține și care socotește că i-a fost înjosită. Aceste ultime considerații nu sunt în dezacord cu ceea ce am spus mai sus cu privire la rolul pe care îl joacă plăcerea în producerea mâniei. Omul, cum vom vedea în continuare, află în slavă de șartă și mândrie o mare plăcere, care ajunge să fie amenințată, micșorată și chiar distrusă cu totul de jignirile și umilințele de tot felul venite din partea semenilor. Mânia apare deci în acest caz ca o reacție de revoltă în fața pierderii unei plăceri, dar mai adesea ca o reacție de apărare a plăcerii, primejduite sau chiar pierdute. La fel ca toate celelalte patimi, mânia sub toate formele este privită de Sfinții Părinți ca o boală a sufletului. Mânia este o boală de care firea noastră se scârbește, tot atât de mult ca de lepra trupească, spune Sfântul Ioan Gură de Aur. Pentru dereglările pe care le produce, ea este îndeoseb socotită o formă de nebunie. Nu este nicio deosebire între mânie și nebunie, spune Sfântul Ioan Gură de Aur. Mâniosul este întru totul asemenea unui nebun, mai spune el. Mânia este o nebunie de scurtă durată, scrie Sfântul Vasile cel Mare. Desigur, mânia poate fi privită ca o formă de nebunie, mai ales în manifestările acute și violente, și mai ales atunci când ia forma furiei nestăpânite. Sfântul Ioan Scărarul o privește chiar ca pe o formă de epilepsie a sufletului. Sfântul Grigorie cel Mare
prezentându-ne o descriere mai precisă a acestei patimi în formele ei paroxistice, arată astfel limpede că ea poate fi asimilată unei forme de nebunie. Împunsă de boldul mâniei, inima se zbate, trupul tremură, limba se bâlbuie, obrajii se aprind, ochii scapără, omul devine de nerecunoscut chiar pentru cei care îl cunosc. Unul ca acesta vorbește fără să știe ce spune. Cu ce se deosebește un asemenea om de un nebun? De aceea, adeseori mânia pornește pumnii spre lovituri cu o furie pe măsura nebuniei sale. Mintea nu mai este în stare să țină frâiele, căci a ajuns bătaia de joc a unei puteri străine, și dacă furia mișcă membrele omului făcându-l să lovească, aceasta se întâmplă pentru că înăuntru lui turbarea a înrobit sufletul, lipsindu-l de firească lui putere de stăpânire. Sfinții părinți arată adesea în același sens că cel care ajunge la asemenea forme violente de mânie este asemenea unui posedat, și putem aminti aici legătura directă pe care ei o stabilesc între anumite forme de nebunie și posesia demonică. Putem spune că mânia se înrudește și chiar se identifică cu unele forme de nebunie și de posesie demonică pentru faptul că au în comun un mare număr de simptome cu totul asemănătoare. Să examinăm în detaliu această patologie, care se vede limpede în formele cele mai violente ale mâniei, dar care poate fi regăsită în diferite grade și în celelalte forme ale ei. Pe plan somatic, mânia, în manifestările ei acute, provoacă o tulburare caracteristică, ușor de observat din exterior. Mai ales la Sfântul Ioan Gură de Aur și la Sfântul Vasile cel Mare, găsim o descriere tipică a acestei tulburări a trupului, analogă celei prezentate de Sfântul Grigorie cel Mare, citată mai sus. În lăuntrul trupului, mânia se traduce prin tulburări de ordin fiziologic. Formele năbușite și cronice cunosc și ele asemenea dereglări. Toate acestea tulbură funcționarea firească a trupului și îi zdruncină sănătatea. Sfântul Ioan Gură de Aur atrage atenția asupra acestui fapt, spunând că mânia vatămă trupul. Cunosc mulți oameni pe care i-a îmbolnăvit mânia. Iar Sfântul Ioan Scărarul arată urmările pe care această patimă le poate avea în ceea ce privește modul de a se hrăni, ea conducând fie la anorexie, fie la bulimie. Dar mai ales tulburările pe care mânia le naște în suflet ne îndreptățesc să o privim ca pe una dintre cele mai grave boli ale lui și ca pe o formă de nebunie. Mânia obișnuiește mai mult decât celelalte patimi să tulbure și să zăpăcească sufletul, spune Sfântul Diadoh al Foticeei și după el Sfântul Ioan Scărarul. Mânia, scrie Sfântul Grigorie cel Mare, tulbură sufletul, îl sfâșie și îl sfârtecă, semănând în el zăpăceală. Patima nerațională a mâniei pustiește, zăpăcește și întunecă tot sufletul, spune Sfântul Marcu Ascetul. Ea strică sufletul și tulbură cu totul starea lui firească, arată de asemenea Sfântul Ioan Gură de Aur, care mai spune despre ea că sluțește sufletul, strică sănătatea sufletului, mâncându-i, rupându-i, rozându-i toată puterea, făcându-l cu totul nefolositor. Tulburările pe care le naște în suflet mânia sunt nenumărate. Mai întâi, ea perturbă atât de puternic activitatea rațională, încât pare că omul își pierde uzul rațiunii. Mânia alungă silnic rațiunea și scoate afară din legea firii cugetarea, scrie Sfântul Maxim Mărturisitorul. Când această patimă a izgonit rațiunea și a pus stăpânire pe suflet, nu-i mai îngăduie omului să fie om, că nu mai are ajutorul rațiunii, arată Sfântul Vasile cel Mare. Rațiunea fiindu-i ca și cuprinsă de beție și întunecată, omul nu mai poate judeca corect lucrurile. Așa arată Sfântul Ioan Casian, scriind că, atâta timp cât mânia stăruie în inimi, orbindu-ne mintea cu vătămătoarele ei întunecimi, nu vom putea ajunge nici să judecăm cu dreaptă chipzuință, dar să mai încapă noi lumina Duhului și adevărului.
că zice Scriptura, tulburatul s-a demonie ochiul meu, Psalmul 30:10. Nici parte de adevărata înțelepciune nu vom avea, nici nu vom fi în stare să păstrăm cârma dreptății, ajutați de un ascuțit discernământ al minții, fiindcă cel iute la mânie săvârșește nebunii. Pilde 14:17. Nimic nu tulbură atât de mult curăția inimii și limpezimea judecății ca mânia fără socoteală, care izbucnește cu multă furie, constată la rândul său Sfântul Ioan Gură de Aur. Omul ajunge să vadă lucrurile prin prisma mâniei, rațiunea este cu totul supusă patimii. Cunoașterea realității este perturbată, chiar dacă privite din exterior, facultățile lui cognitive par a lucra în mod corect, iar capacitatea de a raționa este, formal vorbind, teafără. Omul căzut pradă agresivității încetează de a mai sesiza realitatea așa cum este, ajungând să o vadă cu totul deformat. Patima naște în el o cunoaștere delirantă, legată de modul pătimaș în care o vede. Cu adevărat, spune Sfântul Ioan Gură de Aur, un om cuprins de mânie se aseamănă cu un nebun. Uită-te la omul cuprins de mânie, e ca și nebun. Când demonul mâniei intră în el, îl face să-și iasă din minți și îl împinge să facă lucruri potrivnice celor ce se cuvin a fi făcute. Mânioșii nu mai văd bine, nici nu fac ce trebuie, ci ca și cum li s-ar fi stricat simțurile și și-ar fi pierdut mințile, așa fac totul. Ei sunt striviți cu totul de mânie. Tot el, comparând mânia cu beția și spunând despre ea că nu este altceva decât o ieșire a minții din mersul ei firesc, o rătăcire a rațiunii și pierderea cunoștinței, se întreabă: spune-mi oare, prin ce se deosebesc cei aprinși de mânie și bezi de furie de cei ce se îmbată cu vin? Oare nu la fel se poartă și unii și alții? Oare nu dovedesc ei aceeași neînfrânare și nu în același fel se dezlănțuiesc împotriva semenilor, nemai știind ce spun, nevăzând limpede pe cei din fața lor? Și după cum nebunii și cei care delirează se aruncă în prăpaste fără să știe ce fac, tot așa se poartă și cei cuprinși de mânie și biruiți de furie. Sfântul Vasile cel Mare arată, ca și Sfântul Ioan Gură de Aur, că sub efectul mâniei omul ajunge să nu mai respecte ceea ce e fundamental valoros în el și în semeni, nu-și mai recunoaște aproapele și își neglijează chiar binele personal. Delirul produs de mânie are ca efect modificarea proporțiilor. Întâmplările nu mai sunt percepute și trăite la adevăratele lor dimensiuni, ci unele sunt în mod exagerat îngroșate, iar altele cu totul șterse sau abia băgate în seamă. O altă trăsătură patologică esențială a mâniei, care permite asimilarea ei unei forme de nebunie sau unei stări de posesie demonică, este alienarea la care ajunge cel căzut pradă acestei patim. Acesta nu se mai poate stăpâni. Pare că nu mai acționează condus de rațiune și din propria voință, ci ca și cum ar fi împins să gândească și să acționeze sub presiunea unei forțe din afara lui, pe care nu o poate controla cu niciun chip și care înrobește sufletul și trupul. Omul devine literalmente o marionetă a patimii sale. Această alienare nu este legată numai de formele violente ale mâniei. Ea poate fi observată și în cazul ținerii de minte a răului sau a urii înăbușite, când toate facultățile omului sunt focalizate asupra obiectului împotriva căruia se manifestă aceste forme ale patimii. Când omul este ca și silit să-și amintească în permanență de jignirea care i s-a adus și să se gândească tot timpul la mijloacele cele mai potrivite de a se răzbuna. Chiar și în cazul în care mânia nu este decât o simplă iritare, omul pare de asemenea mânat în felul de a se comporta de o forță din afara lui și care scapă de sub control, ceea ce se și recunoaște uneori atunci când se spune despre un asemenea om că e prost dispus. În sfârșit, un ultim simptom patologic esențial în cazul mâniei este agitația psihomotorie de diferite grade care o caracterizează și care o apropie și din acest punct de vedere de manifestările de nebunie și de stările de posesie demonică.
Comportamentul omului mânios devine dezordonat, lipsit de sens. Omul se dedă celor mai ciudate purtări, pe care în mod normal le-ar dezaproba. Cei mânioși sunt capabili de porniri violente și nestăpânite și de apucături rele și nimeni n-ar putea descrie chipul în care mânioșii dau drumul mâniei. Țipă, se sălbăticesc, se năpustesc cu tot atâta furie ca și animalele. Tot ce vede ajunge o armă în mâna furiei, arată Sfântul Vasile. Mânia, spun Sfinții Părinți, este pentru suflet un adevărat venin, prin care diavolul roade cu cruzime pe dinăuntru. Amintirea insultelor, ura și dorința de răzbunare mai ales, sunt ca un venin care se răspândește peste tot în suflet, otrăvind inima. Sfinții Părinți o mai numesc viermile minții sau foc atot mistuitor. Păstrând în suflet mânia, amintirea răului, ura, dorința de răzbunare, încetul cu încetul omul se distruge pe sine. De păstrezi ură față de dușman, ți se pare doar că te răzbuni pe el, dar te chinui pe tine însuți, constată Sfântul Ioan Gură de Aur. Ți-ai pus în lăuntru mânia ca un călău care te biciuiește, ca un vultur care îți fâșie măruntaile. Sub influența acestor atitudini pătimașe, omul nu-și mai află pacea, fiind aruncat într-o stare de mâhnire și neîncetată neliniște. Omul cuprins de furie nu cunoaște pacea. Și tot așa, cel care ține în suflet ură împotriva dușmanului său, afirmă Sfântul Ioan Gură de Aur. Omul agitat de furie, spune tot el, se învrednicește de mii de suferințe și fiind tot timpul tulburat de năvala gândurilor, petrecând zi și noapte în tulburare și în neliniștea sufletului, el suferă aici pe pământ toate chinurile iadului. În plan fundamental al relației omului cu Dumnezeu, patima mâniei are efecte deosebit de nefaste. În primul rând, ea îl înstrăinează pe om de Dumnezeu. Nu numai că ea se opune mâniei vrednice de cinste, luându-i locul, dar se împotrivește, lovește și stinge o virtute deosebit de prețioasă, care ține în chip firesc de suflet, și anume blândețea, forma iubirii prin care mai ales omul se aseamănă cu Dumnezeu. De aceea, spune Sfântul Grigore cel Mare, că păcatul mâniei, alungând blândețea din suflet, strică asemănarea acestuia cu chipul cel dumnezeiesc. Altfel spus, Sfântul Duh nu se mai sălășluiește în om, iar Duhul cel rău, adus de purtare pătimașa acestuia, vine să ia locul. Lipsit de Duhul Sfânt, care conferă ordine și unitate, sufletul se află fără rânduială și dezbinat. De îndată ce este lipsit de Duhul, spune Sfântul Grigorie cel Mare, sufletul ajunge la nebunie vădită și suferă împrăștirea gândurilor și neorânduiala mișcărilor din afară. Același Sfânt Părinte spune că atunci când mânia biruie blândețea sufletului, îl tulbură și, ca să spunem așa, îl sfâșie și îl sfârtecă, împingându-l să se războiască cu sine. Părăsit de Duhul Sfânt, care îl lumina, sufletul cade dintr-o dată în întuneric, mai întâi de toate întunecându-se ochiul inimii. Atunci omul cade din adevărata cunoaștere. Dumnezeu lipsește de strălucirea cunoașterii sale sufletul pe care mânia l-a întunecat cu neînțelegere, scrie Sfântul Grigore cel Mare. Mintea nu mai este în stare de contemplare duhovnicească. Pornirea de mânie, aprinzându-se din orice motiv, întunecă ochii minții, căci vârându-se în ei bârna ucigătoare a unei boli mai grele, nu le îngăduie să mai vadă soarele dreptății, scrie Sfântul Ioan Casian. Iar Evagri spune, după cum celor care au vederea bolnavă, privind la soare, li se împăienjenesc cu ochii de lacrimi și văd tot felul de năluciri în văzduh, tot așa mintea, tulburată de mânie, nu poate să ajungă la contemplarea duhovnicească, ci un nor se așează peste cele pe care dorește să le privească. În special omul nu mai poate sesiza prezența lui Hristos în el. În acest context,
E de la sine înțeles că mânia este o piedică în calea rugăciunii, care, așa cum spune Evagrie, este vlăstarul blândeței și al lipsei de mânie. Împiedicând rugăciunea, mânia duce la pierderea sănătății sufletului, care este legată de ea, și îl împiedică pe om să ducă adevărata viață pentru care a fost creat. Mânia care sporește și întărește agresivitatea rea, necuvenită, duce în același timp la slăbirea agresivității virtuoase a sufletului, dată omului pentru a lupta împotriva păcatului. Puterea sufletului nu se mai exercită în războiul duhovnicesc, fiind aproape paralizată. Sufletul devine neputincios și tot ce face spre îndreptarea lui, face cu multă trudă. Toate aceste consecințe patologice sunt catastrofale pentru om, pentru că, în fond, mânia duce la moartea sufletească. Ea alungă din suflet virtuțile și, mai întâi de toate, stinge iubirea. Încetând să se îndrepte, potrivit menirii sale firești, spre omorârea gândurilor drăcești, ea strică gândurile cele bune din noi. Lipsit de virtuți, sufletul cade pradă mulțimii patimilor, mai ales tristeții, achediei, fricii și mândriei. Tămăduirea mâniei, blândețea și răbdarea. Pentru că iubirea de plăcere este pricina relei folosirii a puterii irascibile a sufletului, pe ea trebuie mai întâi de toate să-și o smulgă omul din suflet, dacă vrea să se vindece de patima mâniei. Iubirea de plăcere, fiind esențial legată de dorințele simțurilor, tămăduirea mâniei presupune omorârea poftei trupești. Astfel, Sfântul Maxim spune că iuțimea ce se înfurie și latră la cei înrudiți, fără cuvință, poate fi potolită stingând pofta. Căci iuțimea, înfuriată de plăcere în chip lipsit de rânduială, se potolește îndată ce a fost omorâtă pofta. Pentru ca să se poată tămădui omul de mânie, trebuie să se vindece mai întâi de patimile legate de poftele trupești, îndeoseb de lăcomie, de desfrânare și de iubirea de bani, care adesea sunt pricinuitoarele acestei patimi, și să lucreze virtuțile care le se împotrivesc acestora. Sfinții părinți îndeamnă mai ales la lepădarea iubirii de bani, arătând că, în mod paradoxal, un leac foarte puternic împotriva mâniei este milostenia. Astfel, Evagrie scrie, să fim culoarea minte la câte ne învață doctorul sufletelor. Prin milostenie tămăduiește mânia. Iar Sfântul Maxim Mărturisitorul, arătând că sunt unele leacuri care împuținează și duc spre micșorare patimile, spune că în cazul mâniei este potrivită milostenia. Milostenia tămăduiește iuțimea sufletului. De altfel, milostenia este o manifestare a iubirii, virtutea care se împotrivește nemijlocit mâniei, de vreme ce aceasta se pornește împotriva aproapelui, manifestându-se ca ură față de el. Iubirea vindecă partea mânioasă a sufletului, arată Evagrie, spunând că partea mânioasă a sufletului are nevoie de mai multe leacuri decât partea poftitoare. De aceea și iubirea e numită mare, 1 Corinteni 13:13, întrucât ea înfrânează partea mânioasă. Același lucru îl spune și Sfântul Maxim, mai a nevoie de biruiți în patimile iuțimii decât ale părții poftitoare. De aceea a și dat Domnul, ca o doctorie mai mare împotriva ei, porunca dragostei. Și tot el zice că iuțimea tulburată continuu o tămăduiește bunătatea, iubirea de oameni și mila. Evagrie arată și el că mila pentru semeni micșorează iuțimea sporită de mânie. Ava Dorotei învață că une este compătimire și dragoste, iuțimea și ținerea de mintea răului nu mai au nicio putere. Sfântul Ioan Scărarul, îndemnând să înjugăm împotriva mâniei, iubirea cu blândețea și răbdarea, spune limpede, cel ce a dobândit iubirea s-a înstrăinat de nebunia mâniei. Mulțimea dragostei risipește ura. Sfântul Maxim, vorbind despre ținerea de mintea răului, scrie în același sens, devenind
iubitor de oameni, vei șterge cu totul patima din suflet. Și în general îndeamnă, învinge ura cu dragostea. Iar pentru că pe de altă parte, mânia este iscată de mândrie și de slavă deșartă, luptând împotriva acestor patimi, ne vom putea tămădui și de mânie. Sfântul Maxim, care spune că slava deșartă este unul dintre motivele pentru care se tulbură partea mânioasă, arată că fără disprețuirea slavei omenești, omul nu poate tăia de la sine prelejurile de mânie. Sfântul Ioan Gură de Aur, la rândul său, insistă asupra faptului că mândria este pecinuitoarea acestei patimi și că ea trebuie biruită mai înainte de toate. Cât privește bolile sufletului, cuvântul nostru are două lucruri de făcut. Mai întâi, să vindece boala, apoi, după vindecare, să împiedice revenirea bolii. Acum însă căutăm o metodă pentru o tămăduire greu de împlinit, nici vorbă încă de sănătate deplină. Cum să sfârșim odată cu această patimă vrednică de plâns? Cum să stingem ferbințeala cumplită a mâniei? Să vedem mai întâi ce anume o pricinuiește și să nimicim cauza. De unde vine ea îndeopște? Din semeția peste măsură de mare și din mândrie. Să înlăturăm deci pricina și boala va dispărea. Ori așa cum vom vedea, antidotul slavei deșarte și al mândriei este smerenia. De aceea, pentru a se tămădui omul de mânie, trebuie să câștige smerenia. De vreme ce iuțimea este semnul închipuirii de sine, al mândriei, întoarcerea cuiva de la păcat la sine însuși are nevoie de multă smerenie, spune Sfântul Ioan Scărarul, care în altă parte arată că smerenia alungă iuțimea și mânia. Și precum la arătarea luminii se retrage întunericul, așa mireasma smereniei face să piară toată amărăciunea și iuțimea. Sfântul Grigorie de Nisa spune și el, smerita cugetare e ca o maică a deprinderii blândeții, pentru că dacă scoți din purtare îngânfarea, patima mâniei nu mai are prilej să se ivească, căci pricina acestei boli este ocărârea și batjocorirea. Dar simțirea ocării nu-l atinge pe cel ce se deprinde pe sine cu smerita cugetare. Omul trebuie să stăruie în deprinderea adâncă a smeritei cugetări, după a cărei dobândire mânia nu va mai avea nicio intrare în suflet. Iar Ava Dorotei amintește cuvintele unui bătrân, smerenia nu se mânie, nici nu mânie pe cineva. De aceea, cel care vrea să se tămăduiască îndată de această patimă, trebuie nu numai să primească cu bucurie ocara și disprețul, ci chiar să le caute, iar primindu-le, să le sufere fără să se tulbure din pricina lor. Nemânierea, spune Sfântul Ioan Scărarul, este dorința nesăturată de necinstire. Blândețea este starea nemișcată a sufletului, care rămâne aceeași în necinstiri ca și în laude. Astfel, cel care ocărăște și necinstește pe cineva este fără să vrea doctorul sufletului aceluia, după cum arată un bătrân, vorbind despre legătura dintre tămăduirea prin suportarea necinstirii și cea omorârii poftei și a iubirii. Dacă te ocărăște fratele sau te mâhnește în vreun fel, roagă-te pentru el, cum au spus părinții, cu gândul la binele pe care ți-l face vindecându-ți sufletul de iubirea de plăcere. Așa ți se va stinge mânia, iubirea fiind, cum spun părinții, frâul mâniei. Puterea tămăduitoare a smereniei sporește atunci când este însoțită de pocăință și străpungerea inimii. Astfel, Sfântul Ioan Scărarul spune că pocăința, plânsul și cuvioasa smerenie sunt ca un lanț prea cuvios, iar însușirea cea din tâi și cea mai aleasă a acestei bune și vrednice de laudă trăimi este primirea cu cea mai mare bucurie a necinstirii, care e așteptată cu mâinile deschise a sufletului și îmbrățișată ca una care alină și topește bolile sufletului și mari păcate. A doua însușire e pierderea toată iuțimea și cumpătarea ce se arată în potolirea ei. Tot el arată în altă parte,
puterea pe care o au lacrimile izvorâte din inima care își plânge păcatele, de a potoli mânia. Precum apa, adăugându-se câte puțin în foc, schimbă văpaia cu desăvârșire, așa și lacrima plânsului, adevărat, stinge toată văpaia mâniei și a iuțimii. Regăsim la Sfântul Simeon, noul teolog, aceeași imagine. Cine plângând în fiecare zi va rămâne să trăiască cu mânie și nu se va face blând? Căci așa cum apa zvârlită peste foc îi stinge flacăra, tot așa plânsul și lacrimile sting iuțimea sufletului. Și pe cât stăruie cineva mai mult în ea, pe atât iuțimea sufletului său se strămută, ajungând nemișcată. Odată dobândită vindecarea, întristarea după Dumnezeu îl ferește pe om de a mai cădea în această patimă. Sfântul Ioan Scărarul spune că mânia e ținută de lacrimi ca de un frâu, iar Sfântul Ioan Casian vorbește și el despre puterea pe care o are căința și plânsul, îi scade ea de a alunga toată izbucnirea furiei pătimașe a sufletului. Ferește că toate aceste remedii duhovnicești trebuie însoțite de rugăciune. Sfântul Ioan Casian arată că mânia, ca toate celelalte patimi, se vindecă prin meditație inimii curate. Iar Sfântul Nil învață, tot așa, că rugăciunea este o drasla blândeții și a nemânierii. Dintre toate formele de rugăciune, cântarea psalmilor este cea mai potrivită pentru stingerea iuțimii sufletului, aprins de mânie. Psalmul, spune Sfântul Vasile cel Mare, este liniștea sufletului, conducător al păcii, potolește tulburarea și vâlvătaia gândurilor, înmoaie mânia sufletului și înfrânează pornirile pătimașe. Pe un alt plan, tămăduirea mâniei se face prin străduința de a ne feri să ne folosim de ea împotriva aproapelui, spre care se îndreaptă ea îndeoște. Este primul pas pe care trebuie să-l facă omul, după cum îndeamnă Ava Dorotei. De a fost un om mânios, să înceteze să mânia. Pentru aceasta, firește că omul trebuie să știe că nimic nu îndreptățește mânia împotriva semenului. De aceea, Sfântul Ioan Casian scrie: tămăduirea de această boală va cere mai întâi să credem că nu este îngăduit în niciun chip a ne mânia, fie pentru cauze drepte, fie nedrepte. Prin aceasta, urmăm însăși învățătura lui Hristos care spune: eu însă vă spun vouă că oricine se mânie pe fratele său, vrednic va fi de osândă. Matei 5,22. Părinții, de altfel, arată că faptele sau vorbele rele ale cuiva, îndreptate împotriva noastră, nu pot în niciun chip îndreptăți mânia și nu sunt o explicație pentru ea. Cauza ei trebuie întotdeauna căutată, numai și numai noi înșine. Aceasta arată că stă în puterea noastră să scăpăm de ea și nu trebuie să așteptăm ajutorul celorlalți. Nu cuvintele unuia sau altuia provoacă în noi supărare, ci mândria noastră de a ne socoti mai bun decât cel care ne-a jignit, prețuirea exagerată pe care fiecare o avem despre noi. Dacă vei smulge din suflet aceste două gânduri, jignirile vor fi ecoul unor sunete lipsite de conținut. De aceea, spune Sfântul Ioan Casian, îndreptarea și liniștea noastră deplină nu trebuie să se întemeieze pe o bună voință străină, care de altfel nu stă în putința noastră, ci mai degrabă în tăria noastră. Înăbușirea mâniei nu e bine să atârne de desăvârșirea morală altuia, ci să coboare din puterea noastră duhovnicească. El arată că de altfel nu este de ajuns să lipsească oamenii împotriva cărora se prindă mânia, căci ea se poate porni chiar împotriva lucrurilor neînsuflețite și mute. De aceea, fuga de oameni nu poate fi un mijloc de tămăduire, de vreme ce adevărata pricina mâniei zace înăuntru omului. Pentru a nu se mânia, omul trebuie înainte de toate să înăbușe orice pornire spre iuțime, împiedicându-se să se manifeste. Astfel, Sfântul Vasile cel Mare îndeamnă: liniștește-ți inima mânioasă și înfuriată,
să silim mânia să asculte de rațiune, ca și calul de frâu. Se cuvine în primul rând să ne înfrânăm de la gesturile și vorbele prin care, în chip obișnuit, mânia tinde să se manifeste. Aceasta se poate face cel mai ușor păstrând tăcerea. Sfinții Calis și Ignat Exantopol amintesc această învățătură a părinților. Frânarea iuțimii se face prin tăcerea la vremea cuvenită. Începutul nemânierii este tăcerea buzilor în vremea tulburării inimii, spune Sfântul Ioan Scărarul, care arată că cel care ia nevoie de urnit la cuvânt e nemișcat spre mânie. De altfel, întreagăt fie spus, tăcerea este cea mai potrivită atitudine față de cel care se pornește cu mânie împotriva noastră, căci așa poate fi ea ușor potolită. Firește că tămăduirea acestei patimi nu se face numai prin ferirea de manifestările exterioare, de gesturi sau vorbe necuvenite. Înfrânarea mâniei începe prin liniștirea gândurilor. Tăcerea buzilor trebuie însoțită de tăcerea gândurilor. Se cuvine de aceea să împlinim ceea ce spune Scriptura, să nu dușmănești pe fratele tău în inima ta, căci din inimă ies toate cugetele cele viclene și gândurile rele, conform Matei 15, 18, 19. Iar din acestea curge mulțimea cuvintelor și faptelor rele. Așadar, la acest nivel, omul poate stăpâni cel mai bine mânia, evitând aprinderea și sporirea ei. De aceea, Sfântul Vasile cel Mare îndeamnă să oprim chiar de la început acest rău, izgonind din suflete prin orice mijloc mânia. Dar pentru ca să împiedice ivirea mâniei în inima sa și cu atât mai mult manifestarea ei în gesturi și cuvinte, omul trebuie să dea dovadă de o neîncetată luare a minte. După cum spune Sfântul Ioan Casian, mânia nu poate fi tămăduită decât printr-o grijă mereu trează. Tulburarea gândurilor iscată de mânie trebuie de îndată stinsă nu numai pentru că de aici pornește șuvoiul faptelor și vorbelor prin care ea se face arătată, ci și pentru că această patimă poate stărui în suflet în chip ascuns, sub forma supărării, aurii și amintirii răului. Astfel, patima n-a fost cu adevărat nimicită, iar viața lăuntrică este primejduită de un rău ascuns, înăbușit, dar nu stârpit cu totul. Sfântul Ioan Casian învață că trebuie să înlăturăm mânia nu doar din fapte, dar chiar din străfundul inimii noastre să o smulgem cu totul. Cuvântul Evangheliei ne poruncește să stârpim mai degrabă rădăcinile vicilor decât roadele, care fără îndoială vor dispărea după ce le-a fost nimicită vatra, când acestea vor fi alungate nu de la suprafața faptelor noastre, ci din adâncul gândurilor noastre. Paza gândurilor se vădește a fi mijloc esențial de tămăduire atunci când mânia a căpătat forma urii sau a ținerii de minte a răului. Dacă acestea sunt legate de vreo jignire, primul lucru pe care trebuie să-l facem este să uităm ocara, altfel spus să o iertăm. Sfântul Maxim Mărturisitorul arată că nepomenirea răului oprește mânia și nu o lasă să crească. Așa învață de altfel Sfintele Scripturi, să nu ai ură împotriva fiilor poporului rău. Levitic 19:18. Acest remediu trebuie însoțit de un altul, împăcarea cu aproape, așa cum ne poruncește Iisus. Dacă îți vei aduce darul tău la altar și acolo îți vei aduce aminte că fratele tău are ceva împotriva ta, lasă darul tău acolo, înaintea altarului, și mergi întâi și împacă-te cu fratele tău, și apoi venind, adu darul tău. Împacă-te cu părâșul tău de grabă, până ești cu el pe cale. Matei 5:23-25. Sfântul Ioan Gură de Aur arată că această învățătură a lui Iisus este de mare preț pentru vindecarea sufletului. Hristos, spune el, știe că dușmânia trebuie scoasă iute din suflet, și ca un doctor iscusit
nu dă numai doctorii ce ne pot feri de boli, ci și doctorii care tămăduiesc bolile. Sfântul Ioan Casian tâlcuiește în același fel învățătura lui Iisus. Doctorul sufletelor și cunoscătorul celor ascunse din lăuntru nostru a voit să înlăture cu totul orice prilej de mânie din inimile noastre. Astfel, El ne poruncește nu numai să iertăm pe frații noștri care ne-au supărat și să ne împăcăm cu ei, alungând din minte toată jignirea sau întristarea pricinuită de ei, dar mai mult, dacă știm că ei au avut vreo pornire dreaptă sau nedreaptă împotrivă-ne, la fel ne impune să lăsăm darul nostru, adică să întrerupem ruga și să ne grăbim mai întâi a împăca. După ce le-am potolit mânia, putem înălța nepătate darurile rugăciunilor noastre. Împăcarea cu semenul implică recunoașterea faptului că avem și noi o parte de vină, căci mai întotdeauna, atunci când cineva este supărat pe noi, suntem și noi vinovați într-un fel sau altul. De aceea, se cuvine să ne învinovățim pe noi înșine și să-i cerem iertare fratelui că i-am fost prileji de ispite. Dar ca în cazul oricărei alte patimi, nu este de ajuns să tăiem orice formă de mânie, ci trebuie să punem în locul acesteia virtutea care îi se împotrivește. Ori în ceea ce privește purtarea față de semeni, virtutea care se opune mâniei, în primul rând este blândețea. De aceea, Ava Dorotei, după ce spune, de-a fost un om mânios să înceteze de a se mânia, adaugă și să dobândească blândețea. Cum poți să lupți împotriva mâniei? Prin blândețe, căci a te lupta cu ceva înseamnă a fi de parte a ceea ce îi se împotrivește, arată Sfântul Ioan Gură de Aur. Mânia și blândețea, fiind stări antagoniste, se exclud una pe alta. Căci natura firii omenești e desfăcută numai decât în două porniri, fie în mânie, fie în blândețe, spune Sfântul Grigore de Nisa. De aceea, după cum mânia alungă blândețea, blândețea are și ea puterea de a stinge mânia și de a o împiedica să se aprindă. Blândețea spulberă mânia, arată Sfântul Ioan Gură de Aur. Evagrie spune la fel, blândețea mișurează mânia și învață ca sufletul să-și înfrâneze iuțimea prin blândețe. Iar în altă parte scrie, învață-i pe frații tăi blândețea, ca să le fie cu anevoie întoarcerea la mânie. Sfântul Ioan Scărarul, la rândul său, spune că blândețea este lespede așezată peste marea mânie, care risipește toate valurile ce se izbesc de ea, nesuferind nicio clătinare. Blândețea duhovnicească nu are nimic de a face cu nepăsarea sau moliciunea. Ea nu este o stare pasivă, ci una activă. Stabilitatea sufletului care a ajuns la desăvârșire devine seninătate învecinată cu nepătimirea. Sfântul Ioan Scărarul o definește astfel. Blândețea este starea nemișcată a sufletului, care rămâne aceleași în necinstiri ca și în laude. Vedem, deci, că ea se împotrivește nu numai mâniei, ci și celorlalte patimi, care pot tulbura sufletul când e vorba de relațiile cu semenii. Se cuvine să adăugăm că ea este o virtute care se îndreaptă de asemenea spre aproapele, manifestându-se prin rugăciunea pentru el și printr-o atitudine iubitoare. Blândețea stă în a ne ruga în chip netulburat și din inimă pentru cel ce ne tulbură, în vremea tulburărilor ce ne le pricinuiește, spune Sfântul Ioan Scărarul. Și este semn al celei mai înalte blândeți a rămâne senin cu inima și plin de iubire față de cel ce ne supără, chiar când e de față. Blândețea poate fi câștigată în principal prin rugăciune. De asemenea, o naște iubirea, ea însăși fiind o formă a iubirii, postul, răbdarea, străpungerea inimii și plânsul. Nu trebuie însă uitat că strădania omenească singură nu este de ajuns pentru a ajunge la blândețe. Ea este dar al lui Dumnezeu.
Sfântul Apostol Pavel o numără între darurile Sfântului Duh, Galateni 5:22, ca orice dar dumnezeiesc, și acesta este primit numai dacă omul îl caută cu stăruință și îl cere prin rugăciune, conform 1 Timotei 6:11 și Coloseni 3:12. Blândețea este un remediu nu numai pentru mânie, ci și pentru toate bolile sufletului, cum citim în pilde. Omul blând este leac pentru inimă, Pilde 14:30. Blândețea, scrie Sfântul Ioan Casian, este un leac atât de prielnic inimii, încât stinge deopotrivă focul nu numai al mâniei, al tristeții, al pismei, al slavei deșarte, al trufiei, ci și al poftei și al tuturor vicilor, arătând și puterea ei de a-l feri pe om de patim. Cine este blajin și liniștit, nu se aprinde de tulburarea mâniei, nu se istovește de înăbușeala trândăviei și a tristeții, nu se umflă de deșertăciunea slavei și nici nu este chinuit de boala trufiei. Stârpind atâtea patimi în suflet și, în primul rând, mânia, blândețea le eliberează astfel de tulburarea pecinuită de acesta și îl ferește de ispitile care vin asupra lui, făcându-l nesimțitor la ocară și necinstire. De aceea, blândețea este o piedică pentru lucrarea dracilor. Evagrie spune chiar că ea este virtutea de care ei se tem cel mai mult să nu aibă omul. Lucru de înțeles dacă ne gândim că mânia este o sușire a diavolului și prin ea ajunge omul să le se asemene. Conform Psalmul 57:4, în vreme ce blândețea, dimpotrivă, îl scoate pe om din stare demonică și îl apropie de stare îngerească. Contribuind la tămăduirea sufletului de numeroase patimi, blândețea îi înlesnește omului dobândirea multor bunătăți. Ea este izvor al liniștii, al odihnei și al păcii lăuntrice, întărește sufletul și îl face puternic în fața ispitelor venite de la semeni, îi dă omului îndrăznire la vremea rugăciunii. Blândețea apare mai ales ca temei al discernământului duhovnicesc, după cum arată Sfântul Ioan Scărarul. Domnul va povățui pe cei blânzi într-o judecată, Psalmul 24:10. Mai bine zis, în lucrare deosebirii, discernământului. De asemenea, ea este izvor de înțelepciune, că scris este că Domnul învățava pe cei blânzi căile sale, Psalmul 24:10, și îndreptava pe cei blânzi la judecată. Cu privire la aceasta, Evagre scrie unui frate: sunt încredințat că blândețea ți-a pricinuit marea ta știință. Cu adevărat, nu este altă virtute care să nască înțelepciunea ca blândețea, pentru că Moise a fost lăudat și numit cel mai blând dintre oameni. Numeroase sunt virtuțile născute din blândețe. Ea este ușa, sau mai bine zis, maica iubirii, propteaua răbdării, ajutătoarea ascultării, a smereniei, izvor al neprihănirii și curăției, înainte mergătoarea smeritei cugetări, virtute de care este strâns legată și prin care ajunge să se statornicească în sufletul omului. Blândețea izvorăște sufletului bucuria duhovnicească, care este arhuna fericirii făgăduită celor blânzi, potrivit cuvântului Domnului: fericiți cei blânzi, că aceia vor moșteni pământul. Matei 5:5. Dar ce înseamnă aceasta pământ? Adică inima, care face ca o sămânță să rodească prin puterea harului, tâlcuiesc Sfinții Calist și Ignatic Xantopol. Sau și împărăția cerurilor, de ale cărei bunătăți Sfinții se bucură în parte încă de aici, de pe pământ. Câștigul blândeții, scrie Sfântul Grigore de Nisa, este fericirea și moștenirea pământului ceresc în Hristos Iisus. Într-adevăr, prin această virtute, omul se face asemenea lui Hristos, care este blândețe desăvârșită, conform Matei 11:29.
Adeseori părinții pun alături de blândețe răbdarea, care are aceeași putere de a se împotrivi mâniei și a feri sufletul de ea. Astfel, Sfântul Ioan Gură de Aur spune: mânia este foc, vâlvătaie care cuprinde sufletul, îl aprinde și îl mistuie, s-o stingem prin blândețe și răbdare. Iar Sfântul Ioan Scărarul învață așa: să fie legată de aici înainte tirana mânie în cătușele blândeții și lovită de îndelunga răbdare. Sfântul Maxim vede și el în aceste două virtuți moduri de lecuire și de ferire de patimi, pe care e bine ca omul să le folosească împreună. Sunt unele leacuri care opresc patimile din mișcarea lor și nu le lasă să sporească în creștere. Pentru mânie sunt potrivite îndelunga răbdare și blândețea, care o opresc și nu o lasă să crească. În ceea ce îl privește, Sfântul Ioan Casian, practic le socotește ca unul și același leac. E limpede că răbdarea este un leac prielnic inimii, potrivit cuvintelor lui Solomon: bărbatul blând este doctor al inimii. Iar după ce arată că răbdarea stinge deopotrivă mânia și alte patimi, spune: cine este blajin și liniștit, nu se aprinde de tulburarea mâniei. Pe drept se spune: este mai bun cel răbdător decât cel puternic, și cel ce stăpânește mânia decât cel ce cucerește o cetate. Pilde 16:32. De aceea, Sfântul Părinte socotește răbdarea ca virtutea care se împotrivește cu cea mai multă putere mâniei. Dacă mânia nimicește răbdarea, atunci în sens invers, răbdarea lungă mânia. Pentru că atunci când patimile vor fi învinse de poporul lui Israel, adică de virtuți care luptă împotriva lor, locul pe care îl ocupase furia îl va lua răbdarea. Răbdarea constă în a suferi în liniște relele care vin de la întâmplările vieții sau de la semeni și în acest din urmă caz, mai ales a suporta fără nicio tulburare criticile, ofensele, cuvintele insultătoare. Sfântul Maxim o definește astfel: îndelungă răbdare înseamnă a sta neclintit în împrejurări aspre și a răbda relele, a aștepta sfârșitul încercării și a nu da drumul țimii la întâmplare, a nu vorbi cuvânt neînțelept, nici a gândi ceva din cele ce nu se cuvin unui închinător al lui Dumnezeu. Iar Sfântul Ioan Casian spune: toți știm că răbdarea înseamnă suportarea suferințelor și de aceea este sigur că nimeni nu poate afirma că este răbdător în afară de acela care suportă fără supărare necazurile care i-au fost pecinuite. Sfântul Ioan Gură de Aur arată și el că omul cu adevărat răbdător duce povara necazului fără a se lăsa doborât de ea. Omul răbdător aleargă la răbdare ca la un port în care își află liniștea cea mai deplină. Paguba pe care i-o pricinuiești nu poate mișca stânca pe care stă. Jignirile tale nu pot dărâma turnul în care s-a suit. Virtutea răbdării se câștigă înainte de toate prin dragostea de Dumnezeu, care îl face pe om să-l ia drept pildă în tot ceea ce face pe Iisus, care răsplătit cu nerecunoștință și cu hulă, se purta cu îndelungă răbdare, bătut și omorât de ei, răbda, neînvinuind pe cineva. Cel ce a dobândit în sine dragostea dumnezeiască nu ostenește urmând Domnului Dumnezeului său, asemenea dumnezeiescului Ieremia, ci suferă cu vitejie orice osteneală, batjocură și ocară, neluând în seamă câtuși de puțin răul de la nimeni. Răbdarea se naște de asemenea și din iubirea aproapelui, dar mai ales din smerenie. De aceea, Sfântul Ioan Casian spune că virtutea răbdării nu izvorăște din nimic altceva decât din umilință, care îndură cu mărinimie orice jignire venită de la alții. Răbdarea este una dintre virtuțile de cel mai mare folos pentru mântuirea omului. Prin răbdarea voastră veți dobândi sufletele voastre, învață Iisus.
Luca 21:19. Ea se vădește a fi un leac potrivit pentru toate bolile sufletului și nu numai pentru mânie. Răbdarea este un leac prielnic inimii, scrie Sfântul Ioan Casian. De asemenea, ea are o mare putere de ferire a omului de patim. Nu numai că prin ea păstrăm cele ce ne sunt de folos, dar ea ne apără de cele care ne sunt contrare, arată Sfântul Ciprian. Iar Sfântul Ioan Gură de Aur spune că ea scoate duhurile rele din suflet și îl ferește de săgetările lor. Dar răbdarea nu numai că îl izbăvește și îl ferește pe om de rău, dar este totodată și izvor al tuturor bunătăților. Astfel, ea este de cel mai mare folos pentru restabilirea sănătății sufletești. Mai întâi de toate, răbdarea dă sufletului puterea de a lupta și de a se nevoi în vederea sporirii duhovnicești. Ea dă o putere de neînvins, arată Sfântul Ioan Gură de Aur. Pe lângă aceasta, pentru că tămăduiește sufletul de mânie și de orice altă tulburare iscată de patim, a căror tărie ea o slăbește, răbdarea aduce sufletului pacea și statornicia în bine. Răbdarea este pricinuitoarea nenumărate virtuți, îndeosebi a curăției și a neprihănirii. Ea face neclintită înfrânarea. Răbdarea este virtutea care îi unește pe oameni între olaltă. Prin ea se regăsește și se menține buna înțelegere între ei, așa cum arată Sfântul Pavel atunci când învață. Umblați cu vrednicie, cu toată smerenia și blândețea, cu îndelungă răbdarea, îngăduind-vă unii pe alții în iubire, silindu-vă să păziți unitatea Duhului într-o legătură a păcii. Efeseni 4:2. Din răbdare vine omului mângâierea de sus și bucuria cea duhovnicească. Astfel, Sfântul Isaac Sirul scrie: când se înmulțește răbdarea în sufletele noastre, e semn că am primit în ascuns harul mângâierii. Tăria răbdării e mai mare ca gândurile de bucurie ce se ivesc în inimă. Părinții îndeamnă ca blândețea și răbdarea să fie însoțite de iubire, care apare astfel ca a treia virtute prin care omul se poate împotrivi mâniei. De altfel, trebuie spus că între iubire și răbdare există o legătură foarte strânsă. Pe de o parte, iubirea implică răbdarea, care este una dintre însușirile ei, după cum arată Sfântul Apostol Pavel: dragostea îndelung rabdă. 1 Corinteni 13:4. La întrebarea cum îmblânzește iubirea iuțimea, Sfântul Maxim răspunde: fiindcă are puterea să se milostivească și să facă bine aproapelui și să fie cu îndelungă răbdare față de el și să îndure cele ce-i vin de la el. Avându-le prin urmare pe acestea, îmblânzește iuțimea celui ce a dobândit-o. Sfântul Ciprian, tâlcuind cuvântul de mai sus al apostolului, zice că iubirea nu poate fi statornică și tare decât dacă a fost călită prin răbdarea tuturor încercărilor. Pe de altă parte, pentru a fi cu adevărat virtuoasă, răbdare trebuie să izvorască din iubire, căci așa cum arată Sfântul Ioan Gură de Aur, uneori ea poate duce la răzbunare, pentru că înțetește flacăra în sufletele aprinse de mânie și aduce ură și ranchiună, ceea ce ne îndreptățește să spunem că răbdarea lipsită de mărinimie este de-a dreptul un cusur. De aceea, spune Sfântul Părinte, apostolul, după ce zice dragostea îndelung rabdă, adaugă: dragostea este binevoitoare și dragostea nu pismuiește. 1 Corinteni 13:4. Îndemnând: îngăduiți-vă unii pe alții în iubire. Efeseni 4:2. Iar pentru a ajunge la o asemenea iubire față de oameni, calea cea mai sigură este rugăciunea pentru el. Ți-a venit vreo ispită de la fratele sau supărarea te-a dus la ură? Nu te lăsa biruit de ură, ci învinge ura cu dragoste. Și vei învinge în chipul acesta, rugându-te pentru el cu adevărat lui Dumnezeu. Și tot el învață: dacă ți-amintești răul de la cineva, roagă-te pentru el
și vei opri patima din mișcare. Iar în altă parte spune, pentru ținerea de minte a răului, roagă-te pentru cel ce te-a supărat și te vei izbăvi.